Ei, fetița mea, uite, fetița mea cum face ea să se mică, mă, fetița mea cu minte, mă. Ce-i face ei, mă, să fie așa ghidilată, mă. Ghidilată, ghidilată. Așa, fetița mea, așa. Așa, fata mea, așa. Așa, fetița mea, așa. Așa, fata mea, așa. Așa, fata mea, așa. Hai, dar stai pe mine jos, așa. Vezi? Vezi, fetița? Vezi, fetița, ăsta? Doamne, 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 doamne. Așa, o fetiță. Haide, haide sus, haide. Opa, da! Hei, hei, hei. Așa, fetița mea. Așa, fetița mea. Hai de afară, fată. Hai afară voi. Așa, fetița mea, așa. Hai, hai. Hai, treci. Ia la tău. Hai, du-te și mănâncă, gata. Gata, ajunge, joacă. Hei, hei. Hei, hei. Iată cu caietele, iată cu caietele, iată cu caietele.